Bună, prieteni, nu vă interesează. Haideți să ne jucăm Evil Nun! Nu Minecraft, pentru că ne jucăm după Evil Nun. Acum așteptăm, pentru că trebuie să așteptăm până să face asta și normal așteptăm mai mult. Așteptăm până se face. O să ne vedem după ce se descarcă aplicația asta, pentru că trebuie să mai aștept o grămadă, bă! Ba nu mai văd apă. Și eu o l-am pe ăla pe tabletă și acum nu se descarcă și telefonul meu ăla. Deci, Bianca, Bibi, dar tu n-ai... Eu n-am din aia. Da, dar și asta face. Da, dar nu face cum face al meu. Se încarcă, dau încet sau tare. Mă cheamă Alexia, fantomă, nu dă pe tutorial, joacă pentru clasamente. Sânge. Hai da, și dăm pe joacă. Uite, muzică. Stați să vedem ce zice și după vorbesc și eu. N-am plecat încă. Muzică frumoasă! Muzică! Pe acolo trebuie să intrăm pe ingaura aia, ați văzut? Și să uită în spate și de una. Hai să dăm păsăriți introducerea și haideți să intrăm la joc. Suntem fantomă, nu ne vede. Dacă vreți să știți ce cu bețele alea, de unde se spawnează bunica asta, nu știu, Slenderina, e o lanternă, o bagi în foc și e lanternă. Dar nu știu la cine trebuie. Deci știm în comentarii la ce o să-mi trebuiască. Ok, eu știu jocul, nu trebuie să-mi zică nimica. Open. Bă, buton. Știu să mă joc, bă, și nu mai zice nimica, că mă enervez. Și țip acum la frumusețile astea de... Abonați-vă. Îl știu. Trebuie să-l bagi, să-l bagi în forma asta și dă toate alea. Ce asta? Multă gălbeneală, hainele le faci varză pe mâini, ăsta nu... Bă, dă-mă sus, mama naibii, că mă enervezi. Deci ce? Deci ce? Se spawnează în camera asta, vedeți? Asta e o lanternă, o arunci acolo și se face lantenă. Nu știu cum băieții, dar ăsta e un cross dacă stați așa cu sus în jos. Aici știu ce e. Mă duc aici. Ce uite? Unde e pe ăsta? Arunc? Ce dau? Nu! Nu e. Amor! Bla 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 bla. Ok, te-am revenit. Cum o pun aici? Oh, nu, nesimțiților. Știu că e în bucătărie doar, că doar nu sunt proastă la joc. Eu nu peste tot, în caz dacă e ceva.
mătură! Aici îmi trebuie o mătură, ziceți-mi în comentarii. Nici la aia nu știu ce să folosesc. Bă, prieteni, eu mai mult nu știu ce să folosesc decât să fac astea. Nu ce mă speriat aia. Aha. Asta mai curate de obicei. Ok, l-am găsit pe ăsta aici. Hai să punem la locul ăla. Nu știu la ce ne trebuie motorul, ziceți-mi în comentarii. Atunci... nu o să ne vedem pe acolo de pauza nouă acum. Zice că după niște picturi sunt ceva de făcut și nu știu ce zice. Dar știu că a zis că sunt niște picturi care trebuie să fie date joc. Bună, fată, nebună, pa. Știu că așa zicea. Să vedeți și voi cum e. Ia! Ha, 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 chiara. Dar ziceți-mi și mie ce cod este aici. Că nu știu. Mate. Dar cum? Zic cum, bă! Zici că ne trebuie carte neagră. De ce a pus una să scriu? Bă, prieteni, am făcut de 6 și câteva minute. Ne trebuie neagră, bă. Uite una neagră, bă. Nu să ieși. Hai mă că nu e una, lasă mă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 secunde, da, era sigur. Nu știu, o să se termine videoclipul în câteva minute, în 2 minute sau într-un minut. Pentru că nu știu ce zice, nu înțeleg la ce să fac. Și ce mă naibii vrea să fac acum. Bună fă! Bună fă, pa! Bă, pe bune, ce cheie ne mai trebuie aici? Lacă! Bă, ne trebuie o cheie? Pleacă o mașină. Pa, atunci. Asta. Cu cheie. Bă, că ne-a scoate cu degetul din mijloc. Ce-a pustit? Ce-i asta? Aici e carte neagră. Ce-i asta? DVD-ul! Am înțeles. DVD-ul de la camera. Unde era camera, băi? Uite ce baie, nu trebuie baie, trebuie camera aia. Nu, dar unde e camera aia, bă, frate? Cum mă enervezi? Cu o cheie, dar mă, n-ai știi ce cheie. Uite aici, mă, sus. Uite, mă, că s-a deschis ușa aia, o să ne ducem după acolo. Eu vreau să mă duc aici la DVD-ul ăsta și să ascult ce zice ei, dar cam asta. Sau dacă chiar e de la asta. Mama, n-ai știe ce ești, dar nebun. Na. Dă-o, fă, nebunul. Că mă enervezi la culmea. What the heck? Asta e lanterna aia, am aruncat un foc și are foc. Eu mă joc, Bibi vorbește. Este blocat. Ce mai este blocat? Zi, băi! Zi ce mai este blocat, că mă enervezi.
Că ceva o ține, nu poate fi. Că ceva o ține. Dacă vă plăcut acest videoclip, dați-mi mare ce să vedem tot data viitoare. Și mai cum să mă opresc aici. N-are canal. N-are canal. N-are canal. N-are canal, bă. Iana. Bă, astea 23. Mă. Alea 3 pentru mine. Ce? What the? Eu fiu că sunt ca... Au. Bă. Ce mișto și mi-a deschis și astea. Iertați-mă, dar sunt nervoasă rău de tot. Și vine să scot tot din toate astea, bă, deci mor! Frații mei, mor! Nu, n-am cum să mor ăștia, bă. Nu. Asta știu și eu cum se deschide asta, că înainte la alții se deschide. Și era un padlock pe acolo și trebuia să le încercăm pe toate. L-am mutat și n-aie. Normal că astea nu se deschide, că este plastic altceva. Asta se merge? Asta se merge? Și pe bune. Bună, fă, ieși! Bă, ce e asta? Bă, ziceți-mi și mie, ce e aia? Ce e aia? Pentru ce-ai făcut asta? Și asta trag. Bă, dar pentru ce o duci aici? Pentru ce a adus-o aici? Pentru ce a adus-o aici? Mamă! Pentru ce a adus-o aici, mă? Sect... pentru aia ne trebuie motora, mă! Aici să fie ceva, nu porc, nici pește. Să vedem ce... Știu camera asta, mă! Vreau, mai bine cobor pe aici. Au. Mă duc să iau motora din camera. Ați văzut, eram... Și pot să lovesc aia de la ușă, bă. Așa, bine că mi-a zis că altfel eram aici și stăteam pe mici cu motorul ăsta, că n-am ce să fac cu motorul. Mă duc în asta aici. Bună, fă, ieși. Nu aici. Pe aici. Bă, gata cu pictura aia cu mama neamicea aia acolo, cum să zic prostii aici. Ce pot zici? Poate în partea asta? Am fost pe partea asta, bă. Unde eram, mă, băieți și fete, camera? Gata, uite-mă aici. Și cum ajung, mă? Îl arunc? Ce fac? Uite! Hai zi! Ce-i asta? Cookie box! Ceva în ea. Dar cum se deschide?
Asta se mai mișcă? Cum bine vezi? Asta e budinea de biscuiți. O, pe bune. Deci chiar, pe bune. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dați-mi un like și ne vedem data viitoare. Peace. Stați. Acum, peace.